At the end of each day, when darkness falls, the time of light begins. But one among them is different, and the night as you know it, it will change. A bright light on the horizon, somewhere out there. You will look up to those who drive it. And when you stand in front of it, then you will know that one day, your time will come too. You'll never forget your first encounter with an Actros L, the new Actros L, the upgrade. Mercedes-Benz, trucks you can trust. Bineînțeles, tarifele reprezintă astăzi un element de bază în activitatea de transport, ca și ieri de altfel. Interesant este că în ultima vreme au crescut, așa arată cel puțin studiile de piață la nivel european. Alături de noi, pentru a vorbi de tarife, sunt Adriana Pălășan, Managing Partner Supply Chain Management Center și vicepreședinte Ariloc, și Augustin Hagiu, consultant. Bună ziua! Bună ziua! Bine te-am regăsit, ca de fiecare dată. Haideți să pornim de la faptul că există studii care arată o creștere a tarifelor în ultimul an. Cum ați caracteriza ceea ce s-a întâmplat în ultimul an, atât pe piața internă cât și pe cea externă? Aș vrea să am o părere atât cu privire la clienții de transport, cât și cu privire la transportatori. Începem cu tine, Adriana? Cred că trebuie să începi cu Augustin, pentru că este partea transportatorului întâi, după care îți vin cu partea clientului, dacă vrei. Dar gândindu-mă așa, cred că în perioada asta aș fi totuși de partea transportatorului în continuare. Deci, Augustin, cum vezi tu ultimul an din punctul de vedere al tarifelor? Vă salut pe toți și pe cei care se vor uita la noi. O salut și pe Adriana, evident, și primesc pasa de la ea, spunând că nu pot să mă raportez doar la ultimul an, pentru că ceea ce s-a întâmplat în continuare și în 2021 reprezintă un context mai larg, un context care cuprinde și 2020. Și voi privi lucrurile din perspectiva ultimilor 24 de luni, mai degrabă decât din perspectiva ultimului an. Evident că am asistat la creșteri de tarif și în ceea ce privește transportul intern, dar și în ceea ce privește transportul extern. Există explicații. În 2020-2021, această perioadă de 24 de luni, noi venim după mulți ani de zile în care tarifele nu au fost aliniate costurilor operaționale, o temă pe care noi am tot dezbătut-o în presă și în cadrul conferințelor și întâlnirilor organizate de voi. Pe fondul problemelor generate de contextul ăsta în care ne aflăm, începând cu 2020, după momentul prost de 2 luni de zile în care aproape nimic nu se mișca și transporturile de marfă erau nu în cădere, erau la pământ, adică se lucra la o capacitate de maxim 25%, a venit o perioadă de revenire. Și această perioadă de revenire s-a suprapus și cu o perioadă de criză legată de personal și, pe de altă parte, mai ales în ultimile luni, de capacități de transport pe fondul lipsei de capacități de transport pe alte tipuri de transport. Cumva toate astea puse în context ne-au adus în situația în care să asistăm, spre bucuria mea cel puțin, la o creștere a tarifelor de transport. Creșterea semnificativă a avut loc, dacă ar fi să folosesc un exemplu concret, pe relația cu Anglia, în special după momentul Brexitului, care reprezintă un alt indiciu important legat de contextul de care vorbeam mai devreme.
Acolo am ajuns la situații în care aceeași cursă este plătită și în momentul de față de 3 ori mai mult decât în perioada similară din urmă cu 24 de luni. Bun. În general, tarifele au crescut. Nu pot să dau procente pentru că ele diferă. Contextul de care vorbeam a generat acest lucru. Pe național însă, pe transportul intern, creșterea nu este deloc satisfăcătoare, creșterea tarifelor, tot în raport cu costurile operaționale. Probabil, ca să mă raportez la piața internă, încercând să fiu mai exact, avem creșteri mai mari la transporturile specializate și aici mă refer la transportul în construcții, la transporturile care necesită temperatură controlată, ca exemple, dar nu avem creșteri semnificative la transporturile de mărfuri generale pe intern. Și asta și din modul în care este formată piața ofertei de transport. Așadar, sunt creșteri semnificative. Punctual am dat un exemplu cu Anglia pe transportul extern, în special intracomunitar, acolo unde transportatorii români sunt în top 5 la nivel european. În schimb, pe transportul intern sunt dezamăgit, mă așteptam la altceva și iată că vin acum o serie de probleme care impactează direct costurile operaționale. Mă refer la problema carburantului, mă refer la problema taxelor mai mari care urmează să vină, mă refer la probleme generate de pachetul de mobilitate, la condiționarea privind salarizarea minimă. Iată că nici AdBlue nu se mai găsește și s-a scumpit. Vine o chestiune legată de amprenta de carbon tot dinspre Europa, care va afecta investițiile, va forța cumva investițiile în vehicule mai prietenoase cu mediul, ca să spun așa. Deci toate lucrurile astea ar trebui să genereze pe cale de consecință și o creștere a tarifelor care să înghită acest impact pe costul operațional și mai ales impactul pe care îl vom avea pe partea de salarizare, pe partea de resursă umană, tot din punct de vedere al creșterii costurilor operaționale. Așadar, cam asta este din perspectiva mea situația legată de tarife. Sunt totuși curioasă și întrebarea o privește și pe Adriana. În ce măsură, atunci când vorbim despre creșterea tarifelor, acum mă refer la internațional, este vorba de o nouă reașezare a raportului cerere-ofertă și în ce măsură vorbim de majorări de costuri? Imediat o să răspund, dacă îmi permite Adriana, ca să închid tot pe subiectul ăsta din punctul meu de vedere. Dacă ne uităm pe cifrele din activitatea economică a transportatorilor, în special pe intracomunitar, vom constata că rulajele sunt mai mici, dar profiturile sunt mai mari. Asta, din punctul meu de vedere, reprezintă un element de reașezare. Adică facem mai puține curse, mai puțini kilometri, dar suntem mai profitabili. Și este un alt indiciu că tarifele au crescut. Acum răspund eu luând-o de la început. Perspectiva clientului se traduce în mai multe aspecte. Dacă vorbim de transportul internațional, aici avem două categorii de clienți. Sunt clienții care și-au centralizat operațiunile de achiziție în străinătate, au făcut licitații și fie au câștigat transportatorii români direct, având niște tarife oricum mai mari decât cele care sunt în piață și au reușit să crească tarifele în modul acesta, ori aceste licitații au fost câștigate de forwarder, care au subcontractat activitatea de transport transportatorilor români, dar și în acest caz există creștere pentru că ei au licitat la nivelul european.
Și atunci transportatorul român în această zonă a reușit să-și reașeze tarifele, astfel încât, cum spunea Augustin, să obțină un profit rezonabil, pentru că noi aici nu vorbim că i-a crescut profitul și senzațional are o grămadă de bani în buzunar, ci noi pornim de la niște limite minime de profitabilitate care sunt foarte aproape de break-even și în acest moment companiile reușesc totuși să facă acel profit care să ajute dezvoltarea lor, pentru că se vorbea de amprenta de dioxid de carbon, se vorbea de combustibilul cu hidrogen și de electricitate și atunci lucrurile trebuie să se așeze în sensul în care companiile de transport trebuie să aibă bani să se dezvolte. Altfel, nu vom reprezenta jucători în piață care să fie comparabil cu ceea ce înseamnă flotele europene. De asemenea, spune-mi și continui eu. Eram curios dacă, după părerea ta, această tendință de creștere a tarifelor se va menține și în perioada următoare. Eu cred că da, pentru că ceea ce nu a spus Augustin, dar cu siguranță a registrat și el, este că întârzierile de achiziții la vehiculele noi de luni de zile impactează destul de mult cererea în piață și atunci se așează pe oferta cea mai bună. Faptul că nu pot să fie suficiente mașini cât se dorește pentru reînnoirea parcurilor sau pentru creșterea parcurilor face ca creșterea în piață să fie stabilă, să spunem. Nu văd creșteri spectaculoase, pentru că ceea ce voiam să continui vine în sprijinul a ceea ce a întrebat tu, Radu, și anume faptul că companiile românești sau cele care operează pe piața românească au un cuvânt de ordine și anume cutting cost, negocierea costurilor, reducerea acestora în zona de transport și de logistică. Lucru care nu se poate realiza în acest moment cu toate obiectivele pe care departamentele de logistică le au în companiile client. Și-au dat seama de lucrul acesta și încearcă, dacă vrei, din perspectiva obiectivelor, să minimizeze pierderile, în sensul în care și-ar dori să rămână la tarifele la care erau anterior. Și aici vorbim și de piața românească, unde, da, Augustin spunea că este cu totul și cu totul altă problemă. Este problema, de fapt, a transportatorilor mici care acceptă să meargă pe niște tarife care sunt la cost sau sub cost. Și atunci piața compară tarifele cu acest segment de transportatori și încearcă și pe cei care sunt companii mari, care vor să facă performanță, să opereze la costurile respective. Noi promovăm în permanență și la asociație și în companie aceste parteneriate și acest concept de supply chain. În realitate, în transportul nu există. În relația client-transportator sunt extrem de puține companii care fac contractul în așa fel încât ambele părți să câștige. Și, repet, nu cred că am văzut vreo companie de client care să spună obiectivul meu nu este de reducere sau cel mult menținerea costurilor în zona de transport. Eu îmi doresc în acest moment să conștientizeze că ar trebui să știe cum se fac costurile de transport și să nu încerce să omoare flotele, pentru că se va ajunge la ceea ce se întâmplă astăzi în Europa, la aceste creșteri de tarife, pentru că nu există capacități. Nu vorbim acum nici măcar de creșterea costului pe combustibil, salarizări și altele, dar nu sunt capacitățile suficiente în acest moment. Adică, creând o concluzie, să zic așa, un rezumat a ceea ce spui, costurile cresc, ok, factor important în creșterea tarifelor, dar în același timp
principalul factor este unul de acces la resursa transport, care nu mai e suficientă. Exact, exact. Iar faptul că vehiculele noi vin cu întârziere, deși cererea pare să crească în toată Europa, nu face decât să mențină pe termen relativ lung deja tendința asta de creștere a tarifelor, în sensul efectiv de a acoperi nevoia de transport a marilor clienți. Exact. Dacă te gândești că camioanele care se contractează astăzi, practic tu le vei avea în septembrie viitor, îți spune deja cât este de lungă durata a ceea ce înseamnă lipsa de capacitate. Și nu se oprește aici, adică nu este că există perspectiva ca să se reglementeze într-o perioadă scurtă de timp. Adriana, numai o secundă, vreau să-ți mai comentez ceva aici. Practic, bulgarele ăsta se rotește și se rotește puternic în toate industriile, pentru faptul că dacă eu am cerut, îți dau un exemplu, vreau să-mi comand 10 camioane și văd că întârzie, mai bine comand 20, pentru că până îmi vine o să am nevoie de 20. Dacă eu vreau o marfă să o aduc și mie îmi trebuie un container, pentru că știu că întârzie, o să am nevoie de mai multe și ca să fiu sigură, cer 3 containere. Asta practic înseamnă că creșterea este artificială doar ca să nu rămân fără marfă, dar asta provoacă acest bulgăre, pentru că dacă eu iau 3, dar practic nu am nevoie, am luat 2 din capacitățile cerute de alții. Și ne creăm singuri aceste bariere și această creștere artificială de prețuri, dacă vorbim nu de partea rutieră, ci vorbim de partea maritimă, care în acest moment exagerează, să spunem puțin, în această zonă. Să spunem un fel de sindromul rafturilor goale. Știu că e pandemie, s-ar putea să fie o lipsă de mâncare, hai să cumpăr toată mâncarea din raft. Exact, cam același lucru se întâmplă la nivelul tuturor companiilor cărora le merge bine, pentru că aici, când vorbești de serviciile de transport, sunt 2 categorii. Sunt categoriile companiilor care în criză le-au crescut cererile și capacitatea de vânzare și capacitatea de producție și au avut nevoie de resurse și atunci au avut nevoie de capacități de transport, și sunt companiile cărora nu le-a mers bine, n-au avut nevoie de vehicule, n-au avut nevoie de transport. Și atunci chiar și vehiculele care deserveau la un moment dat o anumită industrie și-au făcut shift-ul, și-au făcut mutarea și adaptarea către industriile care au avut nevoie în anul acesta și anul trecut datorită creșterilor de capacitate de producție sau de vânzare. What noise does the cat make? Meow meow. Good job. And what noise does the car make? What noise does the car make?
transport. Aș mai provoca la un lucru, Adriana. Spune-mi, te rog. Această avalanșă de creștere a costurilor nu o resimt, bineînțeles, doar firmele de transport, o resimt și clienților. Întrebarea mea este, au nevoie de transport, înțeleg momentul multe din ele, încearcă să securizeze capacitatea de transport, dar sunt supuse acestui stres al economiei generale. Ieșim la liman cu toții sau începem să ne facem griji că e posibil ca o parte din ei și implicit cererea lor de transport să dispară la un moment dat, pentru că nu mai fac față? Depinde de cât de matură este compania și de cât de bine este pregătită să-și facă calculele. Pentru că tu știi, și în război au fost mulți care au câștigat averi, da? Și în această criză pot să fie mulți care să câștige averi. Ideea este că trebuie să fii foarte precaut cu costurile tale și să fii foarte precaut cu deciziile pe care le iei și în investiții, dar și în cheltuielile curente. Pentru că atunci când este o criză, spune că trebuie să investești. Vom vedea cei care au investit în perioada acestei crize ce rezultate vor avea când se va finaliza criza aceasta. Sper să nu greșesc completând ideea care ai lansat-o tu. Ne uităm la tarife. E bine să ne luăm clienți care sunt gata să ne ofere tarife mari, dar haideți să ne uităm și la puterea lor și poziția lor în piață, pentru că nu vrem să ne trezim că dispar la un moment dat brusc, în ciuda tarifelor mari care erau pregătiți să ni le ofere. Și pentru că vorbește Radu despre aceste lucruri, mă gândesc inclusiv la capcane care poate să apară în această perioadă. Și tu ai spus mai devreme că vom vedea ce se va întâmpla cu cei care au investit în această perioadă. Care sunt, din punctul vostru de vedere, capcanele pe care le pot întâlni atât clienții cât și furnizorii de transport? Ne întoarcem la Augustin. Da. Bine, accept să vă întoarceți la mine, cu toate că e foarte interesant ca de fiecare dată să o urmăresc pe Adriana și ca de obicei văd că ne completăm. Bun, ideea e în felul următor. Cea mai mare capcană acum o reprezintă timpul. Și nu vreau să intru într-o filozofie profundă, vă spun doar că timpul s-a accelerat. Și s-a accelerat mai ales în zona de transport, dar și în alte domenii de activitate, dar mai ales în zona de transport. Dar ca să și explic, avem același timp la dispoziție, dar din punct de vedere al fusului orar, dar nu mai ne este deloc suficient. Pentru că toate procesele s-au accelerat. Și asta face digitalizarea. Și mai cu seamă în ultimii 2 ani de zile, digitalizarea și-a pus amprenta pe toate afacerile, în special, în cazul transporturilor, pe afacerile clienților de transport. Odată ce lumea se digitalizează, oamenii fac față din ce în ce mai greu la provocarea legată de timp. Pentru că, aduceți-vă aminte că înainte de existența telefonului mobil, lucrurile se petreceau trecând printr-un telefon fix, fax, secretariat și așa mai departe. Acum îți vin câteva sute de mail-uri în interval de câteva ore, la care trebuie să răspunzi dacă e vorba de clienți sau potențial clienți. Totul se concentrează mult mai rapid ca și informații ajungând la tine. Și acum, ca să vorbim de transportator, dacă el nu este pus la punct, și din păcate transportatorii români nu prea sunt puși la punct din punctul ăsta de vedere, pierd foarte multe oportunități, pierd foarte multe informații utile și la un moment dat poate să piardă cu totul și relația cu clientul, care va fi din ce în ce mai nemulțumit de incapacitatea de a răspunde în termenul așteptat din partea acestuia. Deci asta este cea mai mare capcană. A doua mare capcană este capcana legată de resursa umană. Ok, trebuie să trecem la vehicule mai prietenoase, trebuie să renoim parcul auto. Am tot explicat de ce noi doi, Radu, pentru că vin niște presiuni la nivelul european și probabil și la nivel național, cu orașe unde nu o să mai poți să intri, zone în care nu vei mai putea circula decât dacă ești la un anumit nivel de poluare, etc. Capcana asta este legată de resursa umană, cumva se leagă cu problema vehiculului. Crești parcul, dar trebuie să ai și resursa umană pregătită ca să preia această creștere de parc.
Ori noi discutăm de o criză a șoferilor care a depășit de mult timp România și s-a extins în întreaga Europa. Vedem deja că și autoritățile europene încep să dea derogări, spre exemplu, de la regulamentul 561 la solicitarea unor state precum Germania sau Austria. Bun. Deci a doua capcană este aceasta legată de resursa umană. O a treia capcană, din punctul meu de vedere, este capcana financiară. Pentru că, da, așa cum spunea corect Adriana, nu discutăm de profituri uriașe. Discutăm de o creștere a profitabilității în marja aia foarte mică, de până la 5%. Dar de la 1, 2 la 4, totuși avem o creștere. Vorbim acum medie generală, că sunt și companii care reușesc să-și mențină cifre de profitabilitate interesante și peste 5%, ceea ce este foarte bine. Însă capcana financiară este una reală și dacă, așa cum estimează toți specialiștii la nivel mondial, anul 2022 va veni la pachet și cu o criză economică acută, este foarte important ce facem cu banii puțini pe care i-am adunat în perioada asta de 24 de luni, către ce mergem cu acești bani, pe ce zonă ne finanțăm, alegem să finanțăm vehicule, alegem să finanțăm resursă umană, alegem să finanțăm digitalizare, cum împărțim acești bani astfel încât să le acoperim pe toate? Acestea sunt întrebări și tocmai de aceea am menționat ca și capcană problematica financiară la nivelul fiecărei companii. Poate ar fi timpul pentru unii să se gândească serios, dacă mă refer la cei care fac transport național, dacă mai merită să mai fie transportator, poate e bine să fie doar cărăuși, poate nici atât. Vom avea un 2023 foarte interesant din punctul ăsta de vedere și eu cred, și sunt de aceeași părere, că evoluția creșterii tarifelor va fi constantă, chiar dacă nu în măsura așteptărilor sau în măsura în care cresc costurile operaționale care au explodat și pe transport, dar și pe celelalte domenii de activitate. Vom vedea, interesant. Cam astea 3 capcane le văd eu din punctul meu de vedere ca fiind cele mai importante. Da, mulțumim, Augustin. Adriana? Este perfect adevărat că aceste capcane chiar se vor vedea cine a căzut și cine nu a căzut destul de curând în ele. Și aș vrea să mai adaug aici câteva aspecte care sunt la clienți și care, într-adevăr, transportatorii pot să aibă un impact negativ dacă agrează astfel de practici, și anume, în primul rând, dorința de a avea neapărat un anumit tip de client sau un nume mare din piață, în speranța că lucrurile vor merge bine, că va avea de lucru o perioadă lungă de timp. Aici poate să fie o capcană foarte mare și nu vreau să dau nume, dar la un moment dat am fost întrebați la asociație, dați-ne niște transportatori, dați-ne o listă de transportatori cei mai mari, că zice, nu înțeleg de ce nu vor să lucreze cu noi. Și răspunsul nostru a fost foarte clar, nu vor să lucreze cu voi pentru că doriți să fiți în permanență un client de portofoliu care să fie pus pe site-ul companiei. Și în acest moment este greșit să accepți un client de portofoliu în condițiile în care piața încă nu este așezată, criza poate să apară oricând, se prevede, cum spunea și Augustin, în 2022. Deci, la ora aceasta, nu trebuie să cadă în capcana clienților de portofoliu. Trebuie să își selecteze clienții care sunt de acord să facă cu ei parteneriate corecte, care să le spună cu adevărat volumele
pe care vor putea să se bazeze, astfel încât cifrele pe care și bugetele pe care și le fac transportatorii să fie unele realiste. Vă dau exemplu ce s-a întâmplat anul acesta cu producătorii de autovehicule, care din 4 schimburi au făcut 3 sau poate chiar mai puțin, și în felul acesta, de la 4 schimburi la 3, transportatorii au pierdut 25% din volume. Nu-ți spunea mare lucru dacă spuneai, da, au făcut din 4-3, dar cât vorbești de 25% din, nu știu, 400.000 de mașini cât are Dacia sau mult mai multe câte au celelalte companii internaționale în Europa, îți dai seama ce înseamnă transformând în transport rutier pe zona aceasta, da? Un al doilea lucru, pentru că spunea Augustin de timp. Da, timpul acesta are 2 măsuri. Măsura așteptării la încărcare sau la descărcare, cu care eu nu sunt de acord. Și țin minte că la acum 20 și aproape 30 de ani, când mă ocupam de transporturi și făceam transporturi, primeam pe ziua de staționare, dacă nu-mi făceau vama, $150. Astăzi, eu nu mai aud de costuri de staționare. Parcă au fost șterse din toate contractele. Ceea ce nu mi se pare fair, pentru că o mașină circulă și câștigă pentru că circulă. Dacă tu o ții, trebuie să o plătești. Și aici este respectul între furnizor și client, respectul clientului pentru furnizorul care prestează un serviciu și te aștepți ca furnizor ca să te respecte clientul tău și să-și țină promisiunile. Și aici există o problemă foarte mare. Și a treia problemă pe care eu aș adăuga-o la tot ce a spus Augustin și care își va vedea efectele în viitor, este acceptanța transportatorilor să supratoneze camioanele. Și dacă, pentru că vorbim de transportul național, dacă la camioanele mari să spunem că cineva se uită, la vehiculele mici care livrează în orașe, încă nu se uită nimeni. Și aceste mașini se deteriorează accelerat, costurile sunt aceleași, iar transportatorii pe termen mediu și lung își distrug și profitabilitatea lor și dacă o au, nu valorează mare lucru. Pentru că vor trebui să bage bani în mașini. Și eu nu sunt de acord cu lucrul acesta, ei în continuare acceptă, drept pentru care noi nici măcar nu putem să facem o previziune de capacități necesare de transport, pentru că camioanele poate duc și dublul cantității pe care o trebuie să o ducă în mod normal conform legislației. Cam astea sunt lucrurile care pe viitor ar trebui să nu cadă în capcana lor. Iar dacă vorbim în ce capcană să nu cadă clienții, este aceea de a decide odată că datele din companie trebuie să se transforme în informații. Ei au o grămadă de date, dar care sunt legate de vânzări și nu sunt legate, sau de valori și nu sunt legate de datele logistice. Și dacă nu vor începe să colecteze de urgență datele logistice, orice plan, orice contract în zona de logistică, orice dorință de optimizare se va bloca la informația eronată pe care o au în sistem. Pentru că nu vor avea decât niște date parțiale și insuficiente pentru a lua decizii corecte și a-și face bugete corecte.
îndrăznesc și eu să întreb, Adrian. E așa de greu cu atâta digitalizare, cu atâtea programe, să facem și noi în România niște depozite în care să se respecte o programare. Este incredibil câte plângeri aud în sensul ăsta pe transportul național. Nu este greu. Și aici mă întorc la ce spunea Augustin. Resursa umană, da? Importăm oameni acum. Ok, am dublat capacitatea, o să ne vină mai mulți vietnamezi, nepalezi, orice fel de nație care dorește să muncească în România. Dar noi, în realitate, nu avem oamenii care să îi învețe pe ceilalți să respecte regulile. Să creeze disciplina. Pot să-mi pun cel mai bun sistem informatic. Dacă eu tot voi lucra pe lângă și dacă nu voi respecta regulile care se impun, nu o să fac nimic. Și aici nu este vorba numai de oamenii din depozite ca să le respecte. Problema majoră cu care se confruntă clienții transportatorilor, de fapt, provine din departamentul de achiziții. În cea mai mare parte. Sau în departamentul de vânzări, care și el are o contribuție importantă în a nu eficientiza activitățile acestea. De ce? Pentru că achizițiile sunt bonusate la valoare și la saving-urile pe care le fac, de multe ori bazându-se pe volume, fără să înțeleagă că depozitul nu este elastic. Și dacă eu am o capacitate de depozitare de 10.000 de paleți, îți dau un exemplu, și am 4 echipe de recepție, eu nu pot să aduc volume într-o zi care să poată să fie operate de către 6 echipe de recepție și să am depozitul blocat pentru că este plin. Ar trebui să fiu fair cu furnizorii mei și să-mi fac planuri împreună cu colegii din departamentele care țin de logistică, să planific aceste livrări în așa fel încât nu numai să-mi fac eu targetul și să-mi vină factura și să spun uite ce saving am făcut, ci să mă asigur că nu mai există costuri suplimentare nici pentru furnizori, nici pentru transportatorii acestora și nici pentru departamentele de logistică care concură la operațiunile respective. Pentru că gândește-te la un lucru. Mut, de fapt, costurile, saving-ul pe care eu îl fac în zona de achiziții, se mută pe costuri în zona de logistică, care poate să fie, costurile acestea pot să fie mult mai mari decât ceea ce înseamnă saving-urile obținute. Și am nenumărate exemple, mai ales în perioadele de Crăciun, Paște, Black Friday, în care toate saving-urile și chiar mai mult au fost date pe staționările camioanelor care nu au descărcat nu cu zilele, ci cu săptămânile. Despre respectul acesta vorbeam și despre acest mod de lucru. Pe de altă parte, în zona de vânzări, nu pot să îmi forțez oamenii să lucreze și camioanele să stea să aștepte că clienții și agenții mei care preiau comenzile de la clienți nu respectă cut-off time-urile, termenele maxime de trimiterea comenzilor. De ce trebuie să stea depozitul și mașinile să aștepte după programul de lucru agreat? Pentru că cineva a vrut o comandă cu 10 minute înainte de a se închide depozitul, care nici măcar nu era urgent. Ăsta este modelul de respect pe care eu aș dori să-l văd să existe, să fie promovat în companii și înțelegerile care ar trebui să se realizeze de către toate departamentele. Dacă mă întreb pe mine, eu aș trimite departamentul de achiziții să lucreze într-un Crăciun sau într-un Paște în depozit cu o lună înainte și cu 2 săptămâni după, ca să vadă impactul pe care îl au în achizițiile respective, în operațiunile asupra mărfurilor. Și îți repet, chiar și anul acesta, unde au scăzut, să zicem, vânzările pe Black Friday, tot sunt camioane care au stat cu
zilele la descărcat. Șoferii aceia n-au nicio vină. Ceea ce nu am văzut iară este că la toate aceste spații de depozitare nu oferă un minim de confort șoferilor care așteaptă. Sigur că stau în cabină și sunt obișnuiți să stea în cabină, dar nu toate mașinile pe național au cabine și în orice caz îți trebuie un duș, îți trebuie un restaurant, îți trebuie o zonă civilizată în care să poți să te miști, pentru că bolile profesionale pe care le au șoferii de la o anumită vârstă, după 30-40 de ani de activitate, își spun cuvântul și banii pe care, între ghilimele să spunem frumos, și-au câștigat de-a lungul carierei lor de șofer, se duc ulterior în sănătatea pe care și-au pierdut-o din cauza zilelor state în cabină. Este, bineînțeles, un subiect pe care ar trebui să-l abordăm poate într-o conferință viitoare. Dar haideți să vă propun să tragem o concluzie legată de tarife și de evoluția lor. Din punctul vostru de vedere, care ar fi 3 elemente la care atât clienții cât și furnizorii de transport ar trebui să fie atenți în perioada aceasta? De data asta o să o las pe... O lași pe mine, da. O las pe Adriana, da. Din punctul meu de vedere este să fie atenți ca să utilizeze capacitățile de transport eficient, să nu le trimită goale pe stradă, ci să-și programeze cu atenție dacă cu adevărat trebuie să transporte și ce trebuie să transporte. Vorbim aici din perspectiva clientului. Să fie atenți mai ales acolo unde au contracte mari și au volume mari, să își aleagă transportatorii care își permit să crească și să se dezvolte odată cu ei. Și în al 3-lea rând, să își profesionalizeze personalul la toate nivelurile, în așa fel încât să înțeleagă business-ul și să înțeleagă consecințele deciziilor pe care le iau la un moment dat și care par comode pentru ei. Da. Un element esențial de care trebuie să țină cont și clientul și transportatorul este cel pe care l-am amintit mai devreme, și anume cel al evoluției costurilor operaționale. Aici amândoi trebuie să conlucreze astfel încât să își ofere reciproc, să-și ofere reciproc sprijin și să transfere aceste costuri în tarife, în cazul transportatorului în tariful de transport, în cazul clientului de transport în tarifele pe care le are legat de serviciile pe care le prestează sau producția pe care o realizează, adică produsul finit după caz. Eu pe asta m-aș concentra, pentru că dacă, și mai mult ca sigur, asta ne așteaptă în 2022, dacă ne lovește și o criză economică și nu suntem pregătiți din punctul ăsta de vedere și vedem clar acum care este evoluția materiilor prime din punct de vedere al tarifelor lor, care este evoluția pe componenta de import de produse, tehnologie, de la fier și până la ce mai vreți voi. Toate cresc, toate prețurile cresc. Și cresc într-un ritm amețitor. Uitați-vă la sectorul de construcții ce se întâmplă, da? Pe materiale de construcții cum cresc prețurile. Ori chestiunea asta trebuie neapărat tratată la modul serios din timp între client și transportator. Este clar asta, în plus față de ceea ce a menționat foarte corect Adriana. Acum aș mai face o mențiune. În compania de transport este o cheie a poveștii noastre. Și cheia aceea se numește dispecerizare. Dacă pe componenta de dispecerizare noi nu avem oameni care să gândească în ton cu interesul, cu politica companiei de a avea maxim de eficiență în ceea ce privește încărcările și în ceea ce privește rulajul, evident, ne va fi foarte, foarte greu.
Aici partea de training constant trebuie să funcționeze. Apropo și de utilizarea, degeaba avem, cum spunea Adriana, aplicații și digitalizare dacă oamenii nu o folosesc la maxim. Aici cumva trebuie să mutăm presiunea internă din companie, parte din presiunea internă din companie asupra dispecerilor, trebuie să o mutăm prin colaborarea noastră cu clientul. Adică să vină o presiune și din partea clientului. Pentru că dispecerizarea, din punctul meu de vedere, la ceea ce se întâmplă acum din perspectiva timpului, acea capcană de care vorbeam anterior, dispecerizarea este extrem de sensibilă ca și subiect. Și dispecerizarea este direct raportată capcanei timpului. Deci dacă noi reușim să oferim soluții de dispecerizare 24 din 24 de ore, 7 zile din 7, nu cu pauze, nu cu hopuri, astfel încât să urmărim, mai ales când avem o flotă destul de consistentă, să urmărim și să speculăm absolut orice gol din programul de condus și orice gol din partea de capacitate de transport. Dacă nu speculăm treburile astea, vom rămâne în urmă. Uitați-vă ce face Amazonul, ce anunță Alibaba-ul și alții, da? Termene de livrare de 72 de ore oriunde în lume. Prin, evident, moduri de transport combinate, prin intermodal, prin multimodal, prin combinarea transporturilor. Dar o va face. O va face pentru că ne împing vremurile de la spate și toată economia asta digitală care se transformă într-un ritm imposibil de estimat, către zona asta ne duce. Așadar, ca să concluzionez pe zona asta, o relație foarte bună cu clientul pe gestionarea costurilor operaționale și o înțelegere reciprocă asupra transferului acestor costuri din ceea ce înseamnă tarifele prestate pentru a menține echilibru și 2, 24 din 24, 7 zile din 7 soluții de dispecerizare pentru optimizarea și eficientizarea utilizării flotei la maximă capacitate. Mulțumim, Augustin. Mulțumim, Adriana. Mai îmi dai voie să întreb ceva? Te rog. Dacă îmi permiteți. O întrebare ușor speculativă. Am văzut cu îngrijorare. Am văzut în Marea Britanie stații de carburant nealimentat. Ok, putem să explicăm de ce s-a întâmplat asta, dar le-am văzut. Am văzut fabrici care nu au găsit soluții efectiv să-și transporte marfa. Am văzut într-o mai mică măsură cum s-a dus această problemă și către anumite țări din Occident. Riscăm să ajungem chiar și la o măsură mai mică la asemenea situație în România? Augustin? Da, eu deja am avut o declarație în mass media legată de acest subiect. Nu am rămas niciodată în afara contextului global, contextului european și contextului regional și nici într-o astfel de situație nu vom putea rămâne în afara acestui context, sub nicio formă. Când se va întâmpla și cum se va desfășura, asta rămâne de văzut. Ideea este să fim cât mai pregătiți pentru un astfel de eveniment. Adică să avem acea componentă de management a riscului implementată și la nivelul conștiinței noastre ca și oameni de afaceri și la nivelul angajaților care trebuie să fie pregătiți pentru niște schimbări care vor veni. N-am crezut nici eu că lucrurile pot fi atât de complicate și că vom ajunge într-o situație economică globală în care se aplică teoria efectului de fluture. Astăzi vorbind, dacă un fluture bate din aripi în Asia, în Anglia este o mare furtună. Așa trebuie să privim lucrurile. Distanțele nu mai contează. Totul s-a comprimat ca și distanță, exact ce vă spuneam, legat de timp și de digitalizare. Așadar, efectele se resimt aproape instant oriunde în lume. Și iată ce se întâmplă cu problematica containerelor pe relația Asia-Europa.
Iată ce se întâmplă în Anglia cu privire la rafturile goale. Poate este timpul ca și la nivelul companiilor, așa cum spuneam în nenumărate rânduri, că ar trebui să facem la nivel personal, să nu mai fim consumatori de orice și oricât. Cu alte cuvinte, să devenim cât se poate de raționali. Și atunci... Și aici aș mai veni cu o adăugare eu la ceea ce ai spus, Augustin, și anume, poate ne gândim, așa cum deja mișcarea există destul de puternic în Europa, să nu fie numai un nearshoring al operațiunilor și al producției, ci să fie chiar o campanie de dezvoltare a producătorilor români care să substituie acești furnizori din Asia, în așa fel încât, dacă ați observat, exemplu a fost la criza trecută, Polonia a trecut mai ușor peste criză. De ce? Pentru că consumul și producția era în mare parte în Polonia. Și atunci au reușit în interior să scape mai ieftin decât de valurile care vin și de bătăile de fluturi din diferitele zone ale lumii, pentru că puteau să-și gestioneze intern cu politici corecte ceea ce aveau de gestionat. Pentru că au stimulat producția internă, exact. Au încurajat-o și au protejat-o în raport cu zona de import. Dar asta exact. Este o politică nu sectorială, ci este o politică guvernamentală care în România lipsește de 30 de ani, din păcate. Sper că nu e chiar târziu. E târziu, dar nu este prea târziu ca să începem să facem acești pași. Pentru că eu știu, sunt companii în România astăzi care, după experiența asta de cei 2 ani cu pandemia, chiar dezvoltă furnizori români care să le producă componentele de care aveau nevoie pentru producțiile lor și să nu mai apeleze la piața asiatică sau să apeleze în mare măsură ca o alternativă, dar dezvoltă zona de producție. Este foarte adevărat că nu pe program guvernamental și nu pe politică guvernamentală, dar măcar o parte din companii au conștientizat acest lucru. E fantastic. Să sperăm că tendința asta se va lărgi cât mai mult la nivel de România. De data asta chiar vă mulțumim. Mulțumim pentru intervenție. Încheiem mulțumim. Acest moment foarte interesant și vă așteptăm alături de noi la următoarele evenimente. It's time for your evening workout. Today has been a smart day. But what makes a normal day smarter? The ability to adapt to what is to come. Carrying on smoothly along our road. Calmly and safely, whatever happens.
Isn't taking care of yourself smart? Yes, it is. Am fondat CT Trailers în 2002 cu intenția clară de a nu fi un distribuitor ca oricare altul. Ne-am urmărit obiectivele, iar 20 de ani mai târziu, în urma unor investiții de aproape 13 milioane de euro, mai mult de 100 de angajați și un portofoliu impresionant de clienți din industrii foarte diverse, stabilim în continuare standarde de cea mai înaltă calitate și ne diversificăm în continuare serviciile.